Bună, dragii mei, și bine ați venit la Miha în bucătărie. Pentru că se apropie cu pași repezi sărbătoarea Sfintei Mării, v-am ales o prăjitură deosebit de delicioasă pe care nu o veți uita niciodată. Și acum voi face această rețetă special pentru, vă pup, pentru toți abonații mei de până acum, cei care mă urmăresc atât în fiecare zi, cât și cei din umbră, pentru că sunt deosebit de mulți. Am separat 6 ouă, aici am gălbenușurile și voi bate aceste ouă împreună cu un ou întreg. Urmăriți video de la început până la sfârșit, pentru că pe parcursul acestui film o să vă pun toate ingredientele de care aveți nevoie și modul de preparare pas cu pas. Dumneavoastră îmi spuneți de unde mă urmăriți, iar eu vă salut cu mare drag, oriunde v-ați afla și oricum v-ar chema. Voi pune un praf de sare și adaug între 80 și 100 de grame de zahăr în funcție de cât de dulce doriți. Și cu mixerul bat foarte bine spumă aceste ouă. Încind cuptorul la 180 de grade Celsius ca să fie bine încins până când fac eu acest prim blat. Ouăle au fost de mărimea M, deci nu sunt ouă mari. Peste această compoziție adaug 30 de ml de ulei, coaja de la o lămâie, o esență de vanilie, iar aici am făină, peste care o să pun jumătate de pachet de praf de copt. Jumătate voi pune în celălalt blat pe care o să-l fac. Amestec praful de copt cu făină. Mai adaug zeamă de lămâie. Deci aici am o lămâie stoarsă, din care o să pun jumătate. Jumătate voi pune la celălalt blat. O să mixez puțin, după care o să adaug făina. Am încorporat bine ingredientele. Peste compoziția de ouă o să cern făina prin sită, împreună cu praful de copt. Am aici 100 de grame de făină, așa cum am spus, și jumătate de pachet de praf de copt. O să omogenizez foarte finuț aceste ouă pentru a nu scoate foarte mult aerul din ele. Până se încinge cuptorul, numai bine amestecăm aici să fie totul perfect. Aceasta este prăjitura Lena, așa se cheamă Lena, o prăjitură de mare lux. Nouă ne place foarte mult. Încercați rețeta mea cu mare drag și cu mare încredere, pentru că este foarte faină. Am omogenizat bine, iar acum voi goli în tavă. Aici am o tavă tapetată cu hârtie de copt 29 pe 19 cm. Și voi turna această compoziție în tavă și o să o dau la copt. Nivelez așa uniform pe toată suprafața și o să vă spun la sfârșit cât a stat la mine în cuptor. Așa arată. Iar acum merge la cuptor, continuăm rețeta, rămâneți la Miha în bucătărie, revin imediat. Acum, până se coace primul blat la cuptor, o să fac super umplutura. Și avem nevoie de 180 de grame de fistic fin măcinat. Foarte fin măcinat. Avem nevoie de mult fistic. Aici am lapte. În acest lapte o să pun zahărul. Laptele este puțin încălzit. Nu trebuie să fiarbă, trebuie doar încălzit. Amestec până se topește cât de cât zahărul. Aici am 100 de ml de lapte. Între 30 și 50 de grame de zahăr puneți, da? În funcție de cât de dulce preferați. O să las puțin deoparte. Aici am dulceață de caise. Pun dulceața mea de caise peste fistic și voi amesteca. Prăjitura Lena este o prăjitură foarte bună, care se face foarte repede, pe atât este de delicioasă. Amestec fisticul cu dulceața de caise pentru a ieși așa cum am eu rețeta aceasta
Trebuie să folosiți ingredientele pe care le folosesc eu. Dacă nu, o să iasă altceva. Și ca gust, și ca textură. Este o textură groasă, dar nu este nimic pentru că voi pune oricum lapte. O să adaug din lapte. Îl pun pe rând, îl pun totodată și amestec. Și o să las această compoziție să stea pentru câteva minute, până se mai îngroașă. Adaug tot laptele, amestec. Măcinați foarte bine fisticul pentru a fi foarte fin. Acum peste fisticul acesta o să pun o lingură de amidon. Așa, o lingură nu prea mare. O lingură de masă. Și voi incorpora amidonul în acest fistic. Amestec și las deoparte până se coace blatul meu. Trebuie foarte bine incorporat amidonul aici. Și aceasta este crema de bază. Iar această compoziție o voi pune deoparte până când prepar eu al doilea blat. O las aici frumos să aștepte. Dragi prieteni, facem blatul cu numărul 2. Dragii mei, am scos blatul de la cuptor. Așa arată. A stat 12 minute la cuptor. Îl pun deoparte și voi continua cu al doilea blat. Aici am 6 albușuri de ou, peste care voi pune un praf de sare și voi face cu mixerul foarte bine o spumătare. Voi adăuga în ploaie 80-100 de grame de zahăr tos, la viteză mică. Am bătut bine albușul. Voi adăuga 30 de ml de ulei, de asemenea coaja de la o lămâie, pastă de vanilie pun eu, puteți să puneți esență de vanilie. Aici am praf de copt, jumătate de linguriță, pe care îl voi pune peste făină. Amestec praful de copt cu făina. Mai întâi fac cu mixerul puțin celelalte ingrediente până omogenizez lămâia și toate celelalte. Am terminat de mixat. Acum aici o să cern făina, praful de copt și aici am amidon de porumb. O să cern, după care o să le amestec foarte bine toate împreună. Acum încorporez foarte lejer. Deci nu trebuie absolut deloc să ne grăbim. Cuptorul încins din nou la 180 de grade Celsius. Am obținut așa o bezea mai groasă. Al doilea blat. O să pun deoparte. Iau acest blat din nou, peste care voi pune această compoziție. După cum vedeți, ea se mai îngroașă puțin. Voi turna fisticul peste acest blat cald. Nu trebuie răcit. Nivelez pe toată suprafața în mod egal, pe cât este posibil. Așa și trebuie să se așeze de la sine. Are o consistență nu prea groasă, dar asta ajută pentru a se nivela singur. Dau de 2 ori așa pe masă. Acum vine cea mai frumoasă parte. Așez bezeaua peste fistic. Absolut toată. Nivelez pe toată suprafața și o voi pune la cuptor și o să vă spun exact cât a stat la mine în cuptor. Acesta este al doilea blat. Folosiți ingrediente de calitate, la temperatura camerei, desigur, și o să fie totul impecabil. Așa. Acum, petale de migdale pe deasupra. Punem migdale așa feliate pe toată suprafața. În jur de 50 de grame de migdale sau cât de multe doriți, puneți. O prăjitură foarte ușor de preparat, deci nu necesită absolut deloc mult timp, se coace aproape împreună. Așa arată prăjitura mea. O voi da la cuptor
și revin imediat și cu rezultatul final. Rămâneți la Miha în bucătărie. O să vedeți o surpriză foarte mare. Dragii mei, prăjitura mea s-a răcit. Am ținut-o la cuptor între 20 și 25 de minute, nu foarte mult, până se face foarte bine auriu albușul deasupra. Și așa arată minunata mea prăjitură. Uitați aici cât de bine arată. Prăjitură Lena. Ceva simplu și delicios. Fără unt, fără cremă. Așa arată și o bucată din interior. Uitați aici ce bine arată. S-a ales exact așa cum trebuie. Am tăiat și 2 felii mai subțiri, să vedeți ce bine se taie. Așa. 2 bucățele foarte subțirele. Și una, bineînțeles, pentru cel care a făcut-o. Foarte bună această prăjitură. Pe cât este de simplă de realizat și de așa ușor de făcut, nu este greu de făcut, eu am ordonat-o așa, cu pastă de zahăr. Așa am vrut eu să o fac. Puțin mai colorat. Dumneavoastră puteți să o lăsați așa, deci așa este inițial, cu migdale, petale de migdale rumenite frumos. Încercați rețeta. Mulțumesc foarte mult că ați fost alături de mine până la finalul acestei rețete și dacă aveți gusturile mele, încercați acest deliciu. Prăjitura Lena este o prăjitură simplă de realizat, ingrediente puține, foarte repede de făcut. Așa că nu vă rămâne decât să încercați rețeta mea Lena. Nu uitați să vă abonați canalului de YouTube Rețete Culinare cu Miha. Este gratuit. Pentru rețete, zic eu, foarte bune. Și cine dorește să intre în comunitatea miha.de pe Facebook, este invitat și acolo, cu rețete, cu schimburi de experiență. Până data viitoare, vă doresc numai bine. Pe curând!